prieteni, eu sunt Petruț. Astăzi o să bătem Goatman. Trebuie să spawnăm, pentru că nu știu ce s-a întâmplat, dar s-a despawnat. Și am lăsat și eu aici niște moduri cu pistoale și o să îl omorâm cu multe. O să îl spawnăm. Da, aici, pe turn. E prima pe listă. Uite sus. Oi, făcut. Poate au căzut. Automat. Ajutor. Credeți-mă, acum am încercat o grămadă să postez eu, dar n-am reușit, nu știu. Aveam tot felul de probleme tehnice. Nu se salva în galerie videoclipurile pe care le făceam. Bine, recunosc. Ăla de creativ. Dar nu ca acum să vă știți ce vedeți Din așa am închis videoclipul, nu știu ce s-a întâmplat. Acum trebuie să ne luptăm cu căprioara noastră. Dă lag, dar nu știu ce dă lag. Bă, de ce dai la mă? Mă nesimțitele mă de jur, de ce dai la? Bă, mă stură de apă asta. Trebuie să o fac cum asta o ia de aici. Spargi blocurile de la ea. Pune un bloc în față și sparge-l. Ia vezi, sigur, ce sigur. Acum mă duc și eu. Un seed. Scrie pe chat și să vezi. Un seed destul de bun. Și dacă totuși îl vreți, îl scriu aici și faceți screenshot și Băgați-l. Uite, mă, frumos. Dar nu e frumos, ce-am zis?
Ce faci, mă, aici? Păi, omule. Ia, ce vin? Stai, mă, leacă. Ia în pușcă. Vrei Ia. cam multe, nu? Dă-ne-l și vezi cât costă. Nu, de ce? Bă, așa, poate Mata așa... a doua ăla. Poate... Mătătola. Bă, nu mi-e frică de capra aia de mă. De ce să-mi fac o capră când am armele astea la mine în mână? Îi trag una din astea, moare instant. E stabil, n-are cum chiar. Totuși, o capră mutantă. Nu știu cum să zic, ca un fel de monstru. Da, e un monstru, dar combinat cu un animal. Ia să vedem ce vinde omul ăsta. Bă, chiar, poate cumpărăm ceva de la el, unde-i? În casă. Nu-i de mine. Probabil nu fac. Stai ca Uită-l, mă, omule. Bă, asta că nu vreau să vând, vreau să cumpăr, omule. Se aude cam des. Hei, oameni buni, dar mie se pare că se aude cam des. Uite, bă, fiera. Cu asta pot... Era funcție. Mă-te proastă. Nu băgați în seama fundalul. E un tâmpit aici. Care totul ăla. Bă, dacă tot este fierarul ăla acolo. Omul ăla care lucrează ca fierar. Păi fierăria unde? Caut. Poate găsești diamante. Asta vreau să caut. Să-ți tragi și tu o săboaică de diamant. Cu ce mă ajută? Cu sabia aia trebuie să bag numai mobii. Normal, nu și capra. Capra o bag cu astea, că aia are foarte multă viață. Cam cât un Warden. Cam atât cu acest clip. Nu. Dar unde-i fierăria aia, mă? Tu n-ai vrea să-mi cumperi cine, ai vrea numai să vii. Ia să un pic. De ce vrea ăsta? Morcov. Și film. Poate să spawnează. Poate să spawnează. Spawnează, mă. Da. Unde s-a dus asta? S-a dus acolo. Bă, dă-te un pic că eu te sunt culc. Acum Și ca pe tine și ieșea inimioare. și inimioare mai Din alea verzi. Bă, stai un pic, ce vin? Hai ca Bă, pe ca tine. să... Strânge specula. altă. Strânge specula. Specula. Bă, pot să mă cam ajuta. Cu ce? Păi dacă mi se duce pâine, nu știu ce fac. Ce găsesc nici pâine ca să ies. Motocicleta. Motocicleta. Doamne, Zici că e tâmpită. pice ca să fie fierărie. Sau poate s-a făcut așa, poate să spun pur și simplu, n-are cum.
Da, nu știu să zic. Să găsesc nimica. Capul aia nu se spawnează, e plictisitor. Dacă el nu se spawnează, chiar e plictisitor. Ce dacă o să spawneze? Nu mi s-a dus din armură. Ia să mă pic. Auzi, nu vei ca... Nu ți se pare că cer cam mult pentru un gem, dându-ne emerald, nu? Nu să strâng eu 32 de carne pentru... Ia să vedem ce în casă. Ia. Uite. Auci. Nu l-am văzut. Nu știu unde am căzut, dar am căzut. S-a buguit sau ceva, nu știu ce s-a întâmplat. Mi se termină cu pâine, mă. Ce să fac? Nu, ce? Polițist. Mai mișto, știi și tu să faci. Da, nu prea găsesc nimica. Uite, avem deja câini. Stai, mă, că nu știu ce ar pe inventar. Na, că te-am făcut, fraierul. Să mai te pui tu cu mine. Am omorât-o, bă. Bă, apasă, poți să omor imediat, bă, cu armele astea. Sunt prea bune armele. Sunt chiar foarte bune. Bă, știi de ce sunt curios? Aș vrea să văd care e cel mai puternic, Warden sau capra asta. Eu zic mai mult că Warden, până la urmă are mai multă viață și dă mult damage mult mai fantastic. Ia vezi. Și așa că ia să ne facem noi pe creativ. Bam, mamă cum s-a golit. Hai, lăsăm de aici. Ia să căutăm Goatman. What? Uite aici. Și frumosul nostru monstru. Mob care ne respectă. Stai mă, că chiar era să scriu monstru. Foarte. Uite aici. Trebuie să scrii mob. Trebuie să scrii nu monstru. Pune mai întâi Warden. Nu, bă, dar nu e bine aici. Undeva unde nu sunt prea multe animale. Se enervează Warden-ul. Opa! Am pus 2 din ăștia, dar nu contează. Bă, wow, săraca. Capra nu va putea să mă dau. Nu știu ce are, cât am luat. Nu va putea să dea el, la fugie. Bravo, foarte bine. Omoară! Du-te după ea, du-te pe poții mei, du-te. Ia-ți-i joară, voi cu cine.
întâmplă? Bă, bă. Bă, nu moare asta. E invincibil. Haide-mă la el. Adică nu e noob, dar de întors așa. Toate alurile de planeta Pământ. Acum oardă nu pot spera asta e. Dă cu grenade launcher, tu dai mai la fund. Nici nu despre grenade. Da. Era bun și asta. Ăla. Nu cât de mult, 15, mai bine iau arma aia. Că iau una de acolo, aia bună, tare. Aia acolo e bună. Ce 60? Asta nu a Să-mi ca să mai bună. Mamă, ce-mi place. Da, cam atât a fost cu acest video. Dați un like, am fost Petru. Da, dați un like, subscribe, am fost Petruț. Pa, pa!